Vă spunem din nou bună seara! Urmăriți emisiunea Vremea Vindecării. Sunt Ana Maria Zanfir, medic primar, chirurgie vasculară, gazda dumneavoastră. Transmitem din Ogna Mureș, școala gimnazială Lucian Blaga, gazda unei campanii medicale de amploare. În acest spațiu, în peste 40 de cabinete, sute de oameni beneficiază de informații pentru un stil de viață sănătos și, de asemenea, de investigații medicale gratuite în cadrul campaniei de educație și prevenție din grijă pentru tine, organizată de Biserica Adventistă de Ziua 7-a. Medici, asistenți, kinetoterapeuți și un număr foarte mare de voluntari și-au dat mâna pentru a aduce un strop de speranță și vindecare. Vorbim acum cu unul dintre organizatori și anume Daniela Alban, dietetician. Daniela, care a fost responsabilitatea ta în cadrul proiectului Din grijă pentru tine Ogna Mureș? În cadrul acestui proiect am fost așa omul din umbră care a coordonat departamentele în așa fel încât să se poată organiza totul la timp și în mod special partea medicală, adică să avem suficientă resursă medicală pentru fiecare cabinet în parte. Câți medici sunt prezenți la evenimentul din Ogna Mureș? Astăzi sunt prezenți 44 de medici și mulți alți colegi, fiziokinetoterapeuți, dieteticieni, psihologi și consilieri spirituali, care întregesc cumva echipa aceasta medicală. Deci este o echipă multidisciplinară, da, care dorește să ofere consultanță oamenilor în nevoie. Așa este, ne dorim ca omul să fie abordat holistic, că tot e la modă, dar să-i dăm o direcție reală și clară, să tratăm atât mintea, corpul, cât și sufletul nostru, care este foarte important. Așa este. Mă bucur tare mult că ești aici în emisiune, pentru că noi două am mai făcut odată o echipă așa explozivă, chiar la început, când am demarat proiectul Din grijă pentru tine. Și te întrebam care este cea mai veche amintire pe care o ai de atunci. Așa cum îți spuneam mai devreme, cea mai veche amintire pe care o am este în seara când am decis că vrem să facem proiectul acesta și că e posibil. Am stat și m-am gândit, mă frământa 1000 de gânduri la gândul că va fi atât de mare proiectul și gândindu-mă la neajunsuri, la nevoi, mi-a venit în minte nevoia de rugăciune și atunci primul plan a fost să organizăm o grupă de rugăciune și asta rămâne amintirea mea de suflet cu proiectul. Da. Și mulțumim Domnului pentru că a fost într-adevăr, dacă acum 1 sau 2 oameni au deja know-how-ul, atunci nu știam ce va fi. Stresul a fost unul foarte mare, da, dar am simțit prezența lui Dumnezeu și lucrul acesta este important. Și amintirile sunt frumoase, dar niciuna dintre noi cred că nu s-a gândit la amploarea pe care proiectul o va lua și modul în care, de fapt, Dumnezeu va conduce lucrurile. Ce ți este cel mai drag la proiectul acesta Din grijă pentru tine? Sunt multe lucruri și cred că mi este și greu să aleg ce mi este cel mai drag, pentru că iubesc acest proiect cu totul. Pot să spun că lucrurile care îmi plac extraordinar de tare sunt dedicarea oamenilor care vin să slujească în cadrul proiectului, fie că sunt medici, fie că sunt voluntari, studenți, dar și plăcerea sau bucuria cu care pacienții vin la consultație. Lucru care în viața de zi cu zi nu se întâmplă. Oamenii vin cu strângere de inimă, nu sunt așa deschiși să vină la medic, pentru că dacă ar fi deschiși s-ar vedea în rezultatele pe care le au. Dar evită să vină la medic și atunci o astfel de campanie îmi place foarte tare, pentru că aici oamenii vin cu toată deschiderea.
Suntem chiar întrebați de multe ori, dar într-adevăr este gratuit? Sigur, nu trebuie să plătim nimic. De ce? Chiar nu vreți nimic de la noi? Și atunci când oamenii văd că într-adevăr este o acțiune gratuită, este o acțiune benefică pentru ei și fără niciun fel de consecințe în ceea ce privește plata sau o altfel de răspuns al lor pentru a plăti evenimentul, oamenii sunt bucuroși și răsplata noastră, bucuria lor. Știu că în afară de evenimentele care le-am organizat chiar la început, în Cluj, tu ai mai fost responsabilă de organizarea acestui program din grijă pentru tine și în altă localitate, în Huedin. Da, am mai organizat 2 campanii din grijă pentru tine în Huedin în 2022, în 8 mai și în 24 octombrie 2024. A fost ultima campanie făcută la Huedin, o campanie destul de mare. Am avut peste 500 de consultații, au fost prezenți un număr de 40 de medici, cam așa, și am avut peste 35 de cabinete. Care sunt, ești dietetician și aș vrea un pic să vorbim despre această activitate a ta zilnică. Care sunt problemele cu care oamenii prezenți la proiectul Din grijă pentru tine vin la tine, cele mai frecvente? Cea mai frecventă este obezitatea, da, kilogramele în plus, dar obezitatea nu vine singură. Vine la pachet cu multe alte probleme de sănătate, cu durere articulare, cu lipsa mobilității, cu analize dezechilibrate, cu dislipidemii, cu un colesterol mărit, cu trigliceride, cu glicemii mărite. Obezitatea e o boală care vine cu multe o torbă plină, patologii asociate. Vreau să te întreb dacă oamenii cu care tu vorbești aici și ajuți să ia decizii sănătoase în ceea ce privește stilul lor de viață, nu numai alimentația, pentru că da, nu cred că discuți numai despre alimentație, reușești să ții mai departe legătura cu ei, să vezi dacă a existat un progres, de exemplu, a scăpat de kilogramele în plus? Da, chiar le-am oferit această ocazie și le-am spus că abia aștept să-mi spună că lucrurile sunt mai bune pentru ei. Le-am oferit această ocazie, le-am dat adresa mea de e-mail, telefonul și să ținem în continuare legătura, să-mi spună evoluția lor și să vedem ce facem mai departe, pentru că îmi doresc să-i ajut pe termen lung, așa este. Mă bucur foarte mult, Daniela, mulțumesc că ți-ai luat din timpul tău și ai fost prezentă la emisiunea Vremea Vindecării. Sperăm să mergem mai departe și să ne întâlnim și la alte proiecte din grijă pentru tine. Mulțumesc tare mult și eu pentru invitație și îmi doresc, într-adevăr, e un proiect care merită dus mai departe permanent, dacă ar fi să dau un termen așa, permanent merită dus mai departe proiectul acesta. Mulțumesc din suflet! Domnul să ne ajute la aceasta. Mulțumesc! Spunem bun venit în studioul organizat aici ad hoc la sala de sport a Școlii Gimnaziale Lucian Blaga din Ogna Mureș, domnului doctor Mihai Petcu, medic primar, medicină de familie, cu competență în ecografie generală. Bună seara, mulțumim că ați răspuns invitației de a participa la proiect în general și de a participa la emisiune. Cum vi se pare până acum vibe-ul, spiritul oamenilor de aici? Bine v-am găsit și vă mulțumesc frumos pentru invitație. Nu știu cum s-a făcut prânzul. Nu știu cum am ajuns până aici. Timpul a trecut foarte repede. Consultațiile au mers cam una după alta. Cazuri interesante, dar din fericire nimic grav din ce am consultat până acum. Vibe-ul este bun. Noi ne simțim bine, suntem entuziasmați pentru că lucrarea aceasta de ajutorare benevolă a oamenilor are un aer aparte, are o energie aparte. Atunci când știi că ajuți și nu ți se întoarce nimic, nici material, nici bănesc, sunt doar mulțumirile sincere din tot sufletul ale oamenilor pe care îi consiliem, îi ajutăm. Ne-au spus că aici este ceva fără precedent și
Cred că din toată povestea aceasta cei mai câștigați suntem noi, pentru că Da. luăm din energia lor. Am înțeles. Știu că veniți din Brașov. Așa e. Ce vă aduce până în Ogna Mureș? Cum de ați hotărât să vă lăsați familia, timpul acesta de weekend, care este unul în care medicul profită un pic, dacă nu este de gardă, să petreacă timp cu cei dragi sau să se refacă după o săptămână de stres și ați venit aici să consultați? Chestia asta creează dependență. A face bine. Adică, Odată ce ai participat la un astfel de eveniment, ai simțit pulsul lucrurilor, ai văzut mulțumirea oamenilor, ai văzut că poți să oferi ceva și, cum spuneam mai devreme, mai ales că nu ți se întoarce nicio recompensă, deci o faci de bunăvoie. oamenii înțeleg poate mai mult din dragostea medicului Da. pentru pacient în momentul în care Da. medicul este prezent aici. Poate nu reușim întotdeauna la cabinet să transmitem oamenilor că ne pasă de ei. Oamenii au impresia că e datoria noastră să fim acolo și să ne pese de ei. Da. Dar în momentul în care ești prezent la o astfel de acțiune de voluntariat, pacientul înțelege, altfel medicul poate. Așa este. Știți, m-am confruntat uneori cu situația în care pacienții ne reproșau la cabinet că ei ne plătesc. Nu intrăm în discuția aceasta, însă în situația de față nu există nicio astfel de remunerație, cum spuneam. Și atunci tot ceea ce facem este de bunăvoie și ne bucurăm și noi și beneficiem și noi de mulțumirea și bucuria lor, iar ei de asemenea beneficiază de ceva fără precedent în această localitate. Faptul că li se pune, poate că nu s-au pus diagnostice astăzi din fericire sau nu s-au ridicat suspiciuni de formațiuni tumorale sau de cancer, dar a pune un diagnostic de litiază veziculară, da, sau de litiază renală este important pentru ei. Este pentru că ne ajută să le explicăm oamenilor că anumite simptome au o cauză destul de bine definită. Uite, te durea burta pentru că tu de fapt aveai o piatră în fiere. De acolo la fiere. Du-te și te caută, du-te și vorbește cu medicul de familie, programează la un medic chirurg, pentru că asta este problema ta. De-aia te doare, asta trebuie și să o parte faci. din angoasa pacientului dispare în momentul în care știe cauza durerii, Exact. pentru că Exact. durerea poate pe termen lung să ducă la tot felul de anxietăți și angoase din partea Așa este. pacientului. De multe ori incertitudinea este mai rea decât diagnosticul în sine, pentru că te gândești în fel și chip, cauți pe net, cauți tot felul de lucruri și informații din surse mai mult sau mai puțin avizate și poți să ajungi să trăiești ani de zile cu o idee greșită că ai un diagnostic, când de fapt aveai o piatră la fiere. Și fără supărare, în ziua de astăzi o piatră la fiere este ușor de rezolvat, este o nimica toată pentru un medic chirurg și sentimentul acela al certitudinii, al unei finalități pe care o vezi deja în rezolvarea unui diagnostic, deja îți dă alt confort, altă siguranță, bine că n-am cancer și lucrurile acestea îți Este dau altă important și perspectivă. pentru telespectatorii care în momentul acesta ne privesc și care de mult sunt chinuiți de o durere, să aibă curajul să meargă la medic. Poate că proiectul din grijă pentru tine încă nu a ajuns în orașul dumneavoastră sau a trecut deja de Brașov, unde tu acolo ai avut o importantă acțiune în organizare și ai avut o mare responsabilitate, dar mergeți cu încredere la medic pentru că e important liniștea aceasta sufletească, e important să aveți pus un diagnostic și în momentul în care ai pus un diagnostic, poate ești mai motivat să faci schimbări în stilul de viață. Te interesează ce face rău colecistului, ce nu, ce ar trebui să facă. Așa este. Având o astfel de motivație, știi că ai câteva lucruri de atins, pentru că medicul ți-a explicat foarte clar care sunt riscurile, care sunt complicațiile, care este următorul pas pe care trebuie să-l parcurgi. Dacă mai departe totuși nu faci nimic, atunci nu mai ai nicio scuză să te plângi că te doare ceva, știind foarte bine ce ai de făcut. Este al câtelea proiect din grijă pentru tine la care participați? Cred că am pierdut puțin șirul. Totul a început cu Târgu Mureș, apoi a urmat la Pitești, apoi la Brașov, Târgu Jiu, câteva mai mici pe lângă Târgu Mureș și aici. Mă bucur foarte mult și mulțumesc. Deja suntem o echipă și când ne întâlnim în Avem câte ce o povesti. zonă,
avem ce să povestim, da? Este o bucurie să ne vedem la proiectele acestea și sperăm ca grupul acesta de medici inimoși, voluntari care spun da ajutorării celor din jur să crească și să ne mărim echipa de lucru. Așa să ne ajute Dumnezeu. Mă bucur Mulțumesc mult și vă foarte mulțumesc. mult pentru prezența în emisiune. Cu drag, oricând cu drag. Este aici, pentru câteva momente, alături de noi, domnul doctor Tudoran Alexandru, medic primar, internist, medic primar, cardiolog. Bună seara, mulțumim că ați răspuns invitației noastre și v-ați rupt un pic de la cabinet pentru a fi prezent împreună cu noi. De când participați la proiectul Din grijă pentru tine și ce înseamnă pentru dumneavoastră acest proiect? Particip la 11-a ediție, să zicem așa, de În grijă pentru tine, București, Cluj, Satu Mare, Zalău, Ogna Mureș, de acum și Alba Iulia de săptămâna trecută. Și la Huiedinu, Da, orașul unde și am lucrat o viață. Da. Pentru mine acest Ce vă proiect motivează? este Pentru că... o chestiune interesantă. Este un fel de examinare așa în masă, să zicem, la care pacienții unii ne spun afecțiunile de care suferă și pentru care le dăm un sfat în funcție de rezultatele găsite la controlul care îl face, iar pentru unele persoane care au diverse acuze, este o elucidare, să zicem așa, diagnostică, care după sfaturile care le primesc din partea noastră, urmează să se ducă la cardiologi sau interniști din teritoriu. Este foarte păcat că nu avem ocazie să ne reîntâlnim cu acești bolnavi sau, în foarte rare cazuri, să vedem evoluția. Satisfacția medicului este atunci când vede că pacientul merge bine. Este bine. Dar aveți și satisfacția că pe unde mergeți puteți să aduceți inimii un strop de vindecare și vreau să vă adresez aprecierile mele deosebite, pentru că dacă alți medici la o anumită vârstă lasă generațiile mai tinere să se ocupe de acțiunile acestea de voluntariat, dumneavoastră, împreună cu soția care este asistent, mergeți peste tot în țară și vă puneți la dispoziție din timpul dumneavoastră. Ce vă motivează să faceți lucrul acesta? În primul rând mă motivează dorința de a face bine. Apoi, medicii totdeauna au un crez profesional când doresc să facă acest lucru, pentru că avem o educație umanitară, avem o educație pentru oameni și asta ne îndeamnă cel mai mult să participăm la astfel de acțiuni. Care este cea mai gravă patologie descoperită în cadrul proiectului de dumneavoastră? Cea mai gravă patologie ar fi cardiopatia ischemică, cu formele ei cele mai severe, bineînțeles că fiind un fel de examinări ambulatorii, foarte rar am avut cazuri în care să se manifeste în mod acut, dar am avut câteva la care, de exemplu, au trebuit trimise de urgență la Pitești. La Pitești am avut caz în care pacientul a trebuit să fie chemat ambulanța și trimis imediat la un spital și pacientul respectiv chiar a suferit în urma coronarografiei, s-a hotărât că trebuie stentat și i s-a pus un stent și astăzi este salvat. Este în viață. Da. După o consultație făcută în timpul acțiunilor de genul Din grijă pentru tine. Dacă nu ați fi fost acolo, poate că s-ar fi întârziat cu diagnosticul și pacientul ar fi murit. Bunul Dumnezeu a orientat drumul pacientului și... Știm că românii sunt pe primul loc la bolile cardiovasculare, atât la incidență cât și la mortalitate. Care este numărul de pacienți pe care îi vedeți într-o zi la un astfel de proiect și care este cauza pentru care
românii sunt atât de bolnavi la inimă? Eu consider că, în primul rând, este modul de viață care cuprinde alimentația, relația cu mediul în general și stresul, care la români încă este foarte mare. Românii încă sunt crispați la față, îi vezi pe stradă că sunt crispați, spre deosebire de, să zicem, alte țări în care oamenii apar cu o față luminoasă, fără crispare. Și au timp să se odihnească. Cred că este odihna și asta este important. La noi sunt foarte mulți pacienți care îmi spun că au 2-3 joburi ca să poată face față nevoilor materiale pe care le au. Și supra-solicitarea este un alt factor care duce la creșterea patologiilor cardiace. Pe lângă cazurile acestea grele pe care le întâlniți în proiectul acesta din Grijă pentru Tine, care sunt cele mai frecvente boli ale inimii pe care le diagnosticați la pacienții ce se prezintă? În timpul acestor acțiuni, cel mai frecvent găsim hipertensiunea arterială. Hipertensiune. Cel mai frecvent, bineînțeles însoțită eventual de dislipidemii, de obezitate și altele. Doream să vă întreb dacă și tinerii se prezintă la cabinetul dumneavoastră, au curajul să vină sau sunt interesați să vadă cum le funcționează inima, sau este preponderent o populație mai în vârstă ce se investigează? Aș putea să spun că destul de puțin, deși se constată o creștere foarte accentuată a obezității în rândul tinerilor. Și a patologiei cardiace în general. Patologia cardiacă care începe de la vârste tot mai tinere, în special hipertensiunea arterială și apoi cardiopatie ischemică. Și dacă eu la începutul activității mele întâlneam, să zicem, aveam pe secție 1, maxim 2 infarcte pe lună, la ora actuală, săptămânal, avem infarct și deseori cu stop cardiorespirator. Vă mulțumesc foarte mult. Resuscitare. A necesitat resuscitare. Vă mulțumesc foarte mult pentru efortul care îl depuneți, pentru dragostea pentru oameni care se vede în acțiunile de voluntariat pe care le întreprindeți, pentru că pentru dumneavoastră a face consultații aici nu înseamnă strict ziua de astăzi, de multe ori mulți kilometri parcurși cu mașina pentru a ajunge la destinație și apoi o zi întreagă de consultații. Efortul este unul considerabil și Dumnezeu să vi-l răsplătească. O facem cu mare drag și, cum ați amintit, împreună cu soția, facem și kilometri dacă este cazul și depinde la ce distanță se organizează acțiunea. Mulțumim tare mult că faceți parte din organizația aceasta a medicilor voluntari care își pun deoparte timp pentru cei din jur. Vă mai așteptăm la emisiunea Vremea Vindecării. Mulțumesc și eu că m-ați cooptat în echipă. Mulțumesc pentru prezența alături de mine a domnului Anca Sebastian, fiziokinetoterapeut, prezent aici cu bucurie, spun eu, la evenimentul din Grijă pentru Tine Ogna Mureș. Ce te motiva să vii și care sunt activitățile desfășurate în cabinetul de fiziokinetoterapie? Mulțumesc în primul rând pentru invitație. Mărturisesc că sunt la cea de-a treia ocazie în care particip în cadrul unui astfel de eveniment. Ce m-a motivat, mi-a plăcut foarte tare în primele două ocazii și cred că e foarte important atunci când avem oportunitatea să oferim o mână de ajutor. Ce faci în cadrul cabinetului de kinetoterapie? În primul rând, ofer o evaluare funcțională pentru pacienții diagnosticați cu afecțiunile din spectrul neurologic și ofer informații care să-i ajute pentru a stabili o modalitate de tratament cât mai eficientă pentru afecțiunile pe care le au în spectrul recuperării medicale. Sunt dispuși pacienții să asculte sfaturile kinetoterapeutului? Da, să știți, chiar am constatat că sunt interesați și sunt foarte deschiși la
alte investigații care să-i poată ajuta să găsească cea mai bună modalitate pentru problema de sănătate pe care o au. Care sunt principalele probleme cu care se prezintă pacienții? Sunt durerile de spate, dureri articulare sau putem vorbi și de afecțiuni mai grave? Din ce am văzut astăzi, majoritatea pacienților erau cu afecțiuni neurologice, cu afecțiuni reumatismale, afecțiuni care, să fim sinceri, sunt comune la noi în țară. Aș vrea să spui un gând kinetoterapeuților, medicilor, asistenților care astăzi sunt acasă și vor sau sunt interesați să se implice în acest proiect. De ce merită să ne contacteze? De ce este important să participăm la un proiect de voluntariat? Da, mulțumesc. Consider că pentru a fi împlinit din punct de vedere profesional, trebuie să abordez și latura aceasta a voluntariatului. Pot să spun că eu personal m-am împlinit din punctul acesta de vedere în momentul în care m-am implicat în activități de voluntariat. Consider că pentru mine personal este un timp câștigat, de aceea încurajez pe toți colegii fiziokinetoterapeuți, kinetoterapeuți, când li se oferă oportunitatea să se implice în astfel de activități, pentru că există o satisfacție sufletească care este a ta și pe care nu poate să o ia nimeni. Mulțumim foarte mult și te mai așteptăm cu noi în echipa Din Grijă pentru Tine pentru a face bine și în alte zone ale țării. Cu multă plăcere! Spunem acum un bun venit lui Alin Cojocariu, asistent generalist. Lucrezi în cadrul secției de epidemiologie DSP Cluj. Știu că ești obosită, ai muncit mult pentru proiectul acesta. Ce poate să facă un asistent în cadrul proiectului Din Grijă pentru Tine și de ce este importantă prezența la proiect? Vă salut cu drag și mă bucur că suntem la un eveniment așa frumos. Sunt obosit, dar cred că este o plăcere să putem să ne bucurăm de ceea ce se întâmplă aici. Ce poate face un asistent medical? Orice este nevoie. Un asistent medical în cadrul proiectului este un om important în cabinetul alături de doctorul care consultă, iar ceea ce fac eu în partea aceasta al proiectului este că mă implic și... Ai și rol în organizare. Exact. Țin cont de ceea ce înseamnă circuitele din punct de vedere al DSP-ului, al epidemiologiei, pentru că suntem un spital mobil. Și atunci este important să respectăm legile în vigoare atunci când examinăm pacienții. Important și pentru medici, important și pentru pacienți. Din punct de vedere sanitar, din punct de vedere epidemiologic, al curățeniei, al dezinfecției, ca toate lucrurile să fie conforme și plăcute atât pentru siguranța noastră, cât și pentru siguranța pacienților. Alin, se vede bucuria pe chipul tău, bucuria lucrului bine făcut. Proiectul Din Grijă pentru Tine îți este un proiect drag sufletului tău, pentru că ai fost din primele zile împreună cu noi în echipă. Ce înseamnă pentru tine acest proiect? Cred că înseamnă deja al doilea job, pentru că îmi dedic foarte mult timp pentru acest proiect și o fac cu mare drag, o fac din toată inima și ținând cont de toate aceste puncte organizatorice, ca toate lucrurile să fie bine stabilite și frumoase, cred că face parte din proiect, din viața mea și am observat că mă ajută să mă dezvolt atât personal cât și profesional. Și acest lucru este datorită lui Dumnezeu, pentru că instituțiile cu care colaborăm, medicii, toți oamenii voluntari sunt încântați de ceea ce se întâmplă în proiect. Mulțumim foarte mult, Alin, pentru ceea ce faci. Dumnezeu să te binecuvinteze mai departe și sperăm ca să mergem pe drumul acesta deschis de ajutorare multă vreme de acum încolo și să rămâi unul din motoarele principale, mai ales aici în zona Transilvania de Nord, care duce proiectul mai departe. Mulțumesc foarte frumos, Dumnezeu să fie lăudat și mulțumim pentru colaborare. La final, un scurt gând din Divina Vindecare, scrisă de Ellen White. În timpul lucrării sale, Iisus a petrecut mai mult timp vindecând bolnavii decât predicând. Minunile sale mărturiseau în favoarea adevărului din cuvintele lui, că nu a venit să distrugă, ci să mântuiască.
Oriunde mergea, vestea îndurării sale se răspândea înaintea lui. Pe unde trecuse, cei ce constituiseră obiectul compasiunii sale se bucurau de multă sănătate. În jurul acestor oameni se adunau mulțimi pentru a auzi din gura lor lucrările pe care le înfăptuise Domnul. Vocea sa a fost pentru mulți primul sunet pe care l-au auzit, numele său primul cuvânt pe care l-au spus vreodată, fața sa prima pe care au privit-o în viața lor. Cum să nu-L iubească pe Iisus și să nu vestească lauda sa? Vă doresc o seară binecuvântată și nu uitați, ne vedem săptămâna viitoare, joi, la o nouă emisiune Vremea Vindecării. La revedere!